găsit tuturor, vă spune Mădălin Negoiță de pe stadionul municipal din Mediaș, acolo unde va avea loc confruntarea din etapa 29 dintre Hermannstadt, în acest moment pe penultimul loc în clasament, și FC Argeș, pe care o ajută calculele. Deocamdată depinde și în mare măsură de rezultatele pe care le înregistrează echipa lui Andrei Prepeliță cu Vasile Miriuță. Acum este ales de conducerea clubului sibian până la finalul acestei stagiuni. Pare să își asume împreună, să-și asume toată lumea ceea ce urmează în acest sezon pentru Hermannstadt. Intervenția lui Osman vine însă foarte bine din spate. Șerban trece de un adversar, Șerban pentru șut, este o minge deviată care trece apoi milimetric pe lângă poarta lui Vighei Redo. Are noroc Sibiul la această fază. Depășit ușor Iazalde, iese și Ionut Stoica, șutul deviat de intervenția lui Matricardi. Cred că a vrut un lob Matricardi sau Figueiredo. Ia să vedem. Foarte ușor este depășit Ionut Stoica, da, și Max înscrie. E vorba de meciul cu FCSB și de meciul cu CFR. Acum șansă bună și să vedem, Radu Petrescu dă penalti. Cade Dumitru, pare să fie agățat acolo, iar Argeșul are șansa de a deschide scorul. Revedem faza. Este intervenția lui Ionuț Stoica. Lasă piciorul în adversar, e penalti. Pentru acest final de sezon regulat, execută Malele, scoate Vighei Redo, un fanion ridicat de asistent, faza a continuat, nu se pune acest gol, se va repeta lovitura de la 11 metri. Vighei Redo probabil va vedea galben pentru că a depășit, a ieșit de pe linia porții. Vede că portarul poate să țină doar un picior. Nu mi se pare totuși. Iată, aici se vede foarte bine. Nu este la sânge această fază. Malele din nou, a doua oară reușește să înscrie. 1-0 pentru FC Argeș, însă Vighei Redo cred că are motive să fie supărat. Mircea Grigoriu ia această decizie importantă. Revedem și faza din careu. Iată, e adevărat, a făcut același salt. Iată, Vighei Redo nu... Matricardi... Da, bună această încercare de verticalizare. Bagaric, Osman scoate grab. A doua ocazie a lui Hermannstadt. Asta a lipsit Sibiului până acum, această pasă incisivă. Petrișor, Petrescu, centrare bună pentru Iazalde, gol! Gol Iazalde la al doilea meci din acest sezon. Depășit ușor fundașul drept al argeșenilor Tofan. Centrarea de calitate a lui Petrescu. Ce bine apare să și Iazalde. Execută Petrescu, o centrare complicată și este gol! Gol pentru Sibiu, înscrie același Iazalde, dublă de senzație. Și iată, aici se vede, nu e niciun fel de fault. Nu e niciun fel de fault, este gol corect. Urmărește Drăghici, mai bine poziționat Stoica, respinge însă în spate, Opruț o pasă la adversar, Dumitru este blocat de Vighei Redo, ce șansă pentru FC Argeș, care acum atacă. Malele este blocat și nu va fi nici măcar corner. Meci bun, oricum se joacă într-un rit destul de bun, mai apar și astfel de greșeli, Opruț aici îl servește perfect pe Dumitru. Cred că Dumitru nici nu s-a așteptat ca Vighei Redo să fie atât de aproape de el.
Alici execută pe poartă, scoate Figueiredo, nu e chiar cea mai sigură intervenție, dar până la urmă a scos portarul Sibiului. Încă o dată Palici, centrare periculoasă pe bara a doua. Încă o dată faza. Ce? Belu. Pasă bună pentru Osman și este golul de 3-1 pentru Sibiu. Abia a doua oară în acest sezon când Hermannstadt înscrie măcar înscrie 3 goluri într-un meci. Iată de unde vine pasa. Osman nu se mai retrag fundașii piteșteni. Scorul cam dur, e adevărat, pentru FC Argeș. Chiar și la înjumătățirea punctelor, Mățel execută bine, gol! Ce bonus, ce bonus pentru Hermannstadt, 4-1, a trebuit să schimbe 3 antrenori Hermannstadt pentru a se dezlănțui în sfârșit într-o partidă în care i-a ieșit totul. A celor de la Hermannstadt, execuție impecabilă a lui Mățel. Și se încheie între timp și meciul, 4-1, Hermannstadt se apropie la un punct de loc de baraj, este o victorie în primul rând însă foarte bună pentru moralul sibienilor înainte de un play-out pe care îl vor aborda probabil de pe un loc direct retrogradabil.